A fost odată ca niciodată, într-un sat uitat de lume, o fetiță care locuia cu bunica ei. Într-o noapte au venit apele mari, le-au luat casa, iar cele două au rămas pe drumuri. Pensia bunicii era mică și de-abia își permiteau să pună în fiecare zi ceva de mâncare pe masă, iar acum era și mai greu. Bunica și fetița nu aveau nici cu ce să se îmbrace, iar iarna bătea la ușă. Ba, chiar s-au și îmbolnăvit tare. Stai, nu le ajuta nimeni? Ba da, Crucea Roșie Română. Păi asta nu e poveste, e realitatea.